200 de minute, 200 de minute. 200 la comportament neadecvat. Doamne, cât de prost ești. Salut! Auzi? Da, Un băiat a făcut ID check. așa. Da, poți să intru pe suport? Reclamați stau la băiatul care vreau să-mi sună. Dar n-are treabă. Că eu n-are treabă cu N-are treabă cu tichetul ăla. Ok, Eu am făcut tichet separat pentru asta. Mi-a spus să fac tichet separat pentru asta. ok, să mă așteptare. Acum îți dau partajare. Așa de partajare. Stai că nu știu exact aici. Cred că ar trebui să fie. Omorâte-i! Hai să văd când se scarpină prima dată. A, nu, asta e a doua. A, Sună la firmare ai? da. Îl dai sau nu? Uite. O dată. Ce? Nu apă. Am să caut. Mai repede. Încă o dată. Așa de puțin. E pe diffen. Nu cunosc să dai imediat după telefon. Mamă. Ah. Zenix e... Ia, oare e live? Dar chiar cum îl cheam pe Zenix acum pe TikTok? Și-a schimbat numele. Ah. Chiar dacă ești moldovean, artelean, soțină, suntem de romanii. Mi se pare cum ai dice pe aici. Poftim? Nu mi se pare dice, poate nu ți-a văzut. Pe cum să nu-l văd? Lasă, Îi cerem filmare. Dar ce s-a întâmplat de... Poți să te uiți puțin pe filmarea asta să spui dacă ți se pare dice? Te rog Hai, 2 secunde. Ce să fac? să te uiți să spui dacă ți se pare dice ca asta. A intrat partajare? Stai că mă uit imediat, mama. Imediat. Bun, ia arată-mi, te rog. Uite, prima dată. Așa. Așa, și după aia așa. L-a omorât. Păi de ce să... Hai, deci după aia iar. Da, poate fi considerat că s-a scrăpit fără motiv. De ce s-a scrăpit prima dată? Ce a zis? Mie mi se pare un fir, că gen înainte dacă te uiți eu cerut acau de câteva ori și nu-i la Da, dat. am făcut eu da. 9 fir, dar gen s-a scărpinat odată. Și m-am gândit că Și prima el s-a dată poate... scărpinat tot pentru asta, așa 2 ori. Tot pentru 9 fir, n-am poate mi-a făcut. văzut eu, știi? Poate fi considerat că trebuie să scărpin doar o dată 7 ori. Da, prima dată nu i-a Ok, hai că o să mă duc.